Unul dintre meciurile rundei cu numărul 5 în seria Nord a campionatului județean s-a jucat duminică dimineața la Bughia de Jos, în baza sportivă modernizată față de sezoanele precedente. Formația gazdă, echipament albastru în aceste imagini, a primit vizita formației Viitorul Mihăiești, de care a dispus cu 2-0. A fost o rundă în care gazdele au obținut 3 victorii, oaspeții una singură, iar 2 partide s-au încheiat la egalitate. Vă prezentăm tabloul complet al rezultatelor. Contabilitate Stoienești, ACS Rădești 2-2, Partizanul Vlădești, Gloria Berevoiești 4-1, Cimentul Valea Mare Pravăț, Vulturii Vulturești 1-4, ASE Dragoslavele, Petrolul Hârtiești 4-1, Flacăra Boteni, AFCS Cetățeni 2-2 și Unirea Bughia de Jos, Viitorul Mihăiești 2-0, Viitorul Țițești a stat. Cu victorii pe linie, Vulturii Vulturești este pe primul loc în clasament.